Astăzi aș dori să vorbim puțin despre recomandările de utilizare sau despre specificațiile uleiurilor de motor. Viscozitatea în sine este clară. În acest caz, toate sunt 5-30, dar asta nu este tot ce trebuie să știm pentru a găsi uleiul potrivit pentru vehiculul nostru. Datele importante se află de obicei pe spate, și anume recomandarea de utilizare. În acest caz, utilizarea recomandată este VWO 502.00-505.00. Cum afli un astfel de lucru? În mod normal, pur și simplu te uiți în manualul de utilizare pentru a vedea ce uleiuri de motor sunt recomandate. Acolo vei găsi cel mai probabil 5V30 ca viscozitate și în consecință 502.00-505.00 ca specificație. În combinație de aceste informații îți spun ce tip de ulei ar trebui să folosești în acest caz concret. Uleiul nu este potrivit doar pentru VW, așa că în acest caz avem și BMW Long Life 04 sau Mercedes-Benz 229/51. Asta înseamnă că un ulei poate fi folosit și pentru mai multe vehicule, ori poate acoperi mai multe tipuri de motoare. Pentru alți producători de vehicule sau pentru producători care necesită specificații diferite pentru uleiul lor, avem de asemenea un ulei potrivit pentru Renault și Nissan cu RNS 0720, de exemplu. Aici avem un ulei potrivit pentru vehiculele cu motoare care au curea de distribuție ce rulează prin ulei. Sau un ulei cu o recomandare de utilizare, conceput special pentru generațiile mai vechi de automobile Ford. După decurs puteți vedea, nu este întotdeauna important doar 5W30, ci și ceea ce este scris pe spate. Această combinație de elemente vă va ajuta să identificați uleiul corect pentru marca și modelul specific al vehiculului dumneavoastră.